Da, fain e, să știi, ăsta trebuie vorbit. Ăsta trebuie vorbit. Ia uite, să iau și mâța. Uite, am un rechin acolo. Așa. O mâță. Aha, asta e. Asta e un alt soi de mâță. Asta am văzut-o. Și a dispărut după... Da, aia e sorusa. Uite pe asta. Ia uite pe asta. Asta cred că e mâță rechin. Asta e altă pisică de mare, vezi? În coadă are un spin. Gata, bateria descărcată, salut!